tuturor! Suntem astăzi în Iclod, Alba. Am ajuns la Domenic, un crescător deja cunoscut oricum aici în zonă și la nivel național. Salutare! Vă salut și eu, bine ați venit! Deoarece interviul ăsta e internațional și pentru mine e prima dată când mă întâlnesc cu dumneavoastră, v-aș ruga să vă faceți o mică prezentare pentru cei care încă nu vă cunosc. Mă numesc Bedeleanu Domenic, joc în tandemul Bedeleanu-Plușcheau, am 43 de ani, locuiesc în Alba Iulia și pasiunea mea sunt porumbeii. Cum a început pasiunea asta? Și cum ați ajuns la acest nivel, că aveți o super crescătorie aici, super rezultate? Da, moștenim din familie, bunicul porumbei, tata porumbei, eu porumbei, copilul la fel, tot cu porumbei și de aici așa mai încet a pornit ceva mai complex. Mai oficial, da. Da. Spune-ne puțin despre ultimii 3 ani, inclusiv acest an, cum a decurs totul. Știm că anul trecut ai fost dublu campion național. Spune-ne puțin despre ultimii ani și să facem și o retrospectivă la anul ăsta. Cum a decurs pentru tine? Da, au decurs, am avut 2 ani foarte buni, suntem în noua crescătorie de 3 ani, avem ultimii 2 ani foarte buni, bineînțeles foarte multă muncă, de dimineața până seara. Rezultate la nivel național sunt, la nivel județean, provincial, dar toate obținute prin foarte multă muncă. Da, corect. Și care e categoria pe care te axezi cel mai mult? În ultimii 5-6 ani am jucat general fond, dar în ultimii 3 ani m-am axat aici doar pe viteză de mifond și pui. Am înțeles. Hai să vedem crescătoria. Da. Dacă ne poți prezenta compartimentele, da, să o luăm de la început. Am intrat acum în crescătorie, avem aici primul compartiment, poți să preiei tu de aici să ne prezinți. Da, primul este un compartiment de pui, aici țin primii pui care sunt mai mari, de aici joc sistemul de întuneric, este și dotat, bineînțeles, cu jaluzele electrice pe telefon, cu tot absolut. Dincolo am un compartiment de pui mijlocii, iar aici am un compartiment de pui mai mici. Datorită faptului că nu dau drumul tot timpul la toți porumbei odată, dau drumul pe rând, atunci am hotărât să împart în 3 compartimente. De multe ori mai și separ dacă am probleme, se împerechează între ei, încep să ouă sau așa, atunci mai și separ femelele de masculi la pui, dar de obicei nu prea, din mâncarea ușoară, cam puține șanse să se împerecheze. Da. Știm că multe persoane nu concurează neapărat pui pentru rezultate sau nici nu interesează așa de mult ca și sezonul principal, să zic, al maturilor, însă tu ai avut și niște super rezultate. Spune-ne și puțin despre selecția lor, ce urmărești la pui? Aici, stând într-o zonă unde porumbeii trec peste păduri și dealuri și sunt de alatul, adică nu avem culoare sau văgăuni, trebuie să vină tot pe creastă. La mine tot timpul au dat randament porumbei zburați de pui cap-coadă sezon. Fac foarte multe antrenamente și înainte de sezon și între etape, undeva în jur de 60-70 de antrenamente are un pui în momentul în care termină concursurile. Cele mai lungi cam la 130-120 la început de sezon pentru a putea intra cu ei în concurs și între etape de 50 de antrenament, de 70 în funcție de cum îi simt. Da, și ce urmărești la pui? Selectezi și de mână, selectezi... În primul rând discutăm de concursuri, acolo e cea mai mare selecție care aia ne poate spune cei buni și cei răi. Datorită faptului că joc și sistemul de întuneric, sunt mai multe chestii de selecție. În primul rând, porumbeii nu trebuie să năpârlească, adică să nu plece din aripă, ei năpârlesc doar pe corp și din aripă nu. Ceea ce și toamna trebuie să termine de năpârlit pentru a putea intra în sezonul de iarlingi. Da. Spune-ne, dacă tot suntem acum în perioada de toamnă, cu ce ții porumbei în perioada asta? Ce fel de mâncare, ce fel de suplimente, care e programul lor? Mâncare, e o mâncare cu foarte multe semințe, pentru că ei trebuie să aibă nevoie de multe chestii, proteine și așa mai departe, știm toți, pentru a putea năpârli. Pe mâncare folosesc tolisol, drojdie de bere,
ceaiuri de la natural, folosesc mai multe produse care să ajute la năpârlirea lor. Pentru că acum grituri, pentru că acum e clar, porumbelul consumă foarte mult în schimbare. Da, este o perioadă foarte importantă. Da, eu zic că e cea mai importantă perioadă din tot sezonul. Acum decidem teoretic sezonul pentru anul. Corect. Mergem atunci și în partea ulterioară. Dacă vreți să vă arăt și aici unde Sigur, hai să am, că vedem aici și- puii deja mi separați pe sexe. Dacă doriți să intrați, aici sunt femelele. Ei toți au fost concurați la sistemul de întuneric. Acum suntem la marea năpârlire. Și baie le faceți în perioada asta? Da, le fac de 2 ori baie. Folosesc sarea de la Chest și mai folosesc și iodul tot de la voi, impactul. Pentru Puneți în că apa de baie? da, pun în apa de baie cam 2 ml la o cădiță de baie. Pentru că consider că tot timpul pentru a schimba penajul foarte bun și mătăsos și mai ales ai mei au nevoie acum de foarte mare ajutor în a năpârli, le pun iodul pentru că este foarte bun, adică și de 2 ori pe săptămână, dacă mai ales văd că plouă și le place, nu ezit. Da, corect. Hai să continuăm turul nostru, să spunem. Văd că avem aici crescătoria de Maturi. maturi, așa? Yarlingi maturi, da. Este compusă din 4 compartimente, 3 compartimente de masculi, un compartiment puțin mai umbros la femele și un hol pe unde intră toți porumbeii. Am înțeles. Și matca unde o ții? Dincolo? Matca o țin în cealaltă parte la mine acasă. Am înțeles. Suntem aici acum crescătoria de zbor. Da, Hai să ne este, prezinți un porumbel. da, este compartimentul de femele. Vreau să vă prezint porumbelul 1180008 2022, care anul acesta este locul 3 național la azi viteză. El la fel a fost concurat la sistemul de întuneric și la pui și văduvie în anul următor. Mai are 2 pene de schimbat. La mine năpârlirea acum este foarte avansată Da. și este și un porumbel primit cadou. Adică Ce origine are porumbelul? este ceva, are la bază Charles și Gabi Van den Avel. Am înțeles. Și tu, ca și origini în crescătoria ta, ai Deci am anumite Van de proeminențe? Bulk, Charles, Van de Brande, Roger Mariș. Cam ăștia sunt porumbei cu care și Charles la bază. Am înțeles. Trecem mai departe dacă vreți să vă arăt. Sigur. Am trecut în următorul compartiment. Da, Primul compartiment al masculilor. al masculilor, da. Aici sunt masculi văduv, de obicei aici o să completez și cu yarlingi, cu pui mici care la anul vor fi yarlingi. Și aici este primul compartiment, de obicei aici tot timpul suplimentez cu mai mulți yarlingi, pentru că tot timpul au fost de yarlingi și așa a rămas. Ăsta este primul compartiment. Da. Avem al 3-lea compartiment. Da, este tot de masculi, avem un hol unde toți porumbeii în acest hol intră. Aici avem niște boxe pentru femelele văduve, dacă se mai împerechează între ele, le mai închidem acolo. Și este al 3-lea compartiment de porumbei văduv, care este tot de masculi. Am înțeles. Dacă tot suntem aici în compartimentul de zbor, vrem să te întrebăm cum pregătești porumbei. Aici mai exact cum ar arăta o săptămână de pregătire la tine, de când vin până pleacă, suplimentație, antrenamente, mâncare. Da, este așa pe scurt încerc, pentru că este foarte greu de descris o săptămână. Pentru că mi-ar trebui aproape o săptămână să descriu, este foarte greu. În primul rând, depinde de la ce etapă au venit porumbeii, la ce etapă plecăm, este în funcție, pregătesc după vânt, după căldură, după toți factorii aceștia. În primul rând, în prima zi porumbeii când vin rămân acasă, nu iasă niciun porumbel afară. În următoarele zile începem să antrenăm în jurul crescătoriei. În timpul sezonului duc de câte ori este nevoie la antrenament, adică dacă dau drumul la femele și văd că nu se antrenează bine, cobor, le pregătesc, între timp scot masculii.
dau drumul și la masculi și dacă văd că nici ei nu se antrenează bine, îi opresc și îi chem și pe ei jos și îi duc. Dacă văd că ei se antrenează bine, pleacă la antrenament doar femelele. Tot timpul, dacă am femele bune, ele găsesc masculi acasă. Anul acesta am avut femele mai bune datorită faptului că a fost și un sezon mai răcoros. Masculii nu m-am putut înțelege deloc cu ei, adică așa per etapă au mai pișcat, dar cam atât. În schimb am avut 3-4 femele, chiar 5 foarte bune de echipă și atunci am încercat, am și oprit anumiți masculi acasă din lotul de zbor pentru a putea motiva femelele și cele mai bune 2 femele mi-au rezultat dintr-o încercare de a motiva o femelă cu o altă femelă și un mascul. De acolo mi-au ieșit 2 femele la sticker senzaționale. Am înțeles. Și ca și mâncare și suplimentație, cum arată săptămâna? Joc pe mâncare foarte ușoară. Joc o combinație de mâncare Van Robaiers cu ceva, o dietă făcută de Greaba Alexandru de la Reghin, adică mi-o face an de an după cum îi cer eu. Și produse, folosesc foarte multe produse datorită faptului că joc și pe mâncare foarte ușoară, atunci automat trebuie să suplimentez din produse. Dar ca porumbeii să zboare și să nu se îmbolnăvească, folosesc la întâia și a doua mâncare foarte ușoară. Am înțeles. Super, aici avem tot de mascul, compartiment. Compartimentul ultimul. Da. Aici pot să vă arăt, dacă vreți, n-are nimic între ei, pot să vă arăt 2 porumbei. Avem aici încă un porumbel. Da, este vorba de o femelă 150. Ea are 4 locuri de 1 la ultimele 4 etape de viteză. Chiar dacă au venit și 10-11 porumbei, a fost foarte bine motivată. Ea este una dintre femelele care s-au motivat foarte bine în acest sezon. Tatăl ei este și semifrate cu dubla campioană națională, adică ori dat foarte bine acolo. Și este o femelă care a jucat-o decât un singur demifond, unde a luat un loc 3 sau 4, nu mai rețin exact, și la viteză ultimele 4 etape 4 locuri de 1. Dar se motivează foarte bine, este genul acela de tip mascul când vede femela ei, adică mai era o femelă împerecheată cu masculul și se motivau extraordinar de bine. Felicitări în primul rând și vreau să te întreb, mulțumesc. Cam ce rezultate urmărești la un porumbel ca să-l oprești la reproducție sau cât concurezi un porumbel ca să ajungă de la obicei, de cele mai multe ori am cam pierdut porumbeii buni, pentru că an de an am tras pe ei și pentru că știți cum este, an de an ați văzut, găsești un porumbel, rar când ai 2 porumbei foarte buni. Anul ăsta am văzut că sunt în top 15-20 național, sunt 3 porumbei care sunt foarte buni. Nu vreau să opresc niciunul, vreau să joc mai departe pentru palmarese, pentru că venind din spate fără palmarese vreau să încerc să-mi cresc puțin palmaresele, adică dacă oprești porumbei buni an de an, teoretic ești începător. Și de obicei când ajunge pe podiumul național ar cam trebui teoretic opriți la reproducție, dar datorită faptului că am cumpărat și mulți porumbei cu locuri de 1, am mai oprit din campionii mei, la reproducție am zis că anul ăsta vreau să-i zbor. Am înțeles. Hai să vedem și ultimul porumbel pe care ai vrut să-l prezinți. Da. Avem aici cel de-al 3-lea porumbel pe care vrei Da. să-l prezinți azi. Este vorba de 115-le, el nu a ajuns în top național, a fost locul 10 provincial, doar că mama lui este o femelă de Mariș, Roger Mariș, zburată cu vreo 50 de clasări, inclusiv cu locuri de 1, iar tata lui este un argintiu de acolo, de Van den Bulk, de la frații Radu Timbro. Porumbelul mi-a arătat ultima etapă, ieșea în primii 3 național. A fost foarte bun, a avut un loc 1, un loc 3, un porumbel senzațional, doar că nu intra repede, venea în primul pluton și nu intra repede, dar datorită fenotipului am decis să îl opresc la reproducție. Anul ăsta l-am și adus de acasă înapoi și l-am împerecheat cu femela cu 4 locuri de 1, pentru a încerca să obținem ceva mai rapid, mai bun. Da. Și crescătoria de reproducție cât de des introduci alți porumbei? Acum ai și o perioadă în care îți cumpără porumbei. Foarte des, adică an de an aduc în jur de
15-20 de porumbei, au fost ani în care am adus și 25 de porumbei. În anul următor pleacă foarte mulți afară, adică cam 95% dintre ei îi scot afară că nu merg pe sistemul care eu, mai ales când joci la viteză, dacă în primul an nu obții ce ai nevoie, este foarte simplu, adică nu trebuie să aștepți 2-3 ani ca la alte categorii. Dar în ultimii ani am adus porumbei zburați cu locuri de 1 și i-am băgat cu amei zburați cu locuri de 1 și am ajuns, de exemplu, dubla campioană națională. Mama ei a fost 2 provincial general, 2 provincial fond și tata la maică-sa, adică bunicul, a fost 1 provincial general, 2 provincial fond. Adică la 3 generații, anul ăsta din ea am porumbel cu un loc 1, un loc 2, adică se vede că este o familie care an de an, De roade. da, apare ceva. Și aici porumbei bănuiesc că aproximativ sunt ținuți cu același fel de suplimentație și mâncare ca Da, și... toți sunt la fel, da. Am înțeles. Super. Dominic, îți mulțumim tare mult pentru interviu. Sperăm ca și la anul să ne întâlnim, să dai motive să revenim, să mai vedem niște super porumbei. Da. Vă mulțumesc și eu că ați venit și Îi salutăm pe toți cei care ne urmăresc și vă dorim succes în anul care urmează. Foarte multă atenție acum cu porumbei, însă, nu? da, salutare!